Ia magiunul, neamule! Magiun de prune! Vă salut, prietenii mei gurmazi! Astăzi am fost la piață, am adus prunele, le-am pus repede la apă, uitați, le-am spălat bine și acum haideți să începem să pregătim rețeta de magiun. Este o rețetă simplă, dar trebuie să fim foarte atenți la foc și la mici detalii să nu afumăm. Acum ce fac? Eu am mai pregătit două tuciuri. Parcă n-aș face toate prunele odată că sunt cam multe, încep cu tuciul mic. Și acum eu îmi iau prunele așa și le scoatem sâmburii. Hai să vedem ce prune faină. Avem nevoie, uite, dacă sunt stricate, vedeți, dacă sunt stricate eu le iau această parte și le tăiem mai măruntele. Vedeți ce prune am eu? Aici avem nevoie de prune coapte, dulci. Cu cât pruna este mai aromată, cu atât ne iese și magiunul nostru mai aromat. Le ajut un pic să fiarbă mai repede. În timp ce tai prunele vreau să vă mai explic. Aici singurul ingredient de care avem nevoie este pruna. Nu o să folosim nimic altceva. Pruna și lemnele pentru foc. Așa că o să vedeți titlul magiun fără zahăr. Nu spune serii dacă e magiun e fără zahăr, că magiun se face fără zahăr. E pleonasm. Îl pun așa pentru că așa caută lumea, cum am făcut la rețeta de ostropel. Ați văzut serii? Ostropel cu usturoi. Dacă e ostropel, normal că e cu usturoi, dar dacă lumea caută ostropel cu usturoi, eu pun ostropel cu usturoi, astfel mă găsește mai bine. Prietenii mei gurmazi, v-am mai învățat ceva astăzi, cei care faceți rețete video, faceți ca mine ca să vă meargă bine și vouă. Și al doilea lucru, eu astăzi nu o să folosesc toate prunele. De ce? Pentru că mi-am dat seama că, uitați, acest tuci mare care l-aveam la început pe masă, nu mi încape aici în tripod. Și astfel eu nu pot să filmez. Pot să fac cu toate, dar nu mai pot să vă filmez să vedeți voi. Și astfel o să fac în cel mic și cu restul de prune o să le folosesc la un compot, o să fac găluște cu prune, urmăriți găluște cu prune la serie, o bunătate. Așa, termin de curățat și le pune la foc. Rămâneți cu mine, pe parcursul videoului o să vă spun la ce trebuie să fiți atenți ca să scoateți un magiun de calitate la voi acasă, prietenii mei gurmazi. Am terminat să le tai, avem aici lingura, lanțul și, foarte important, cele 3 pietre care le-ați văzut la rețetele de zacuscă. Căutați zacuscă Sebi și o să vedeți că în toate le-am pus. Ce rol au pietrele Sebi? Să nu se prindă de fund. Și noi o să le băgăm, acum sunt foarte bine curate, da? Sunt pietre, eu le-am găsit rotunde, poate să fie orice piatră curată. Le punem la fundul tuciului și astfel, când amestecăm, ele se mișcă pe tuci și nu lăsăm să se prindă și să se afume. Punct clav, acest magiun nu trebuie să se afume. Doar la căldură mică să înceapă să se lase zeama. Vedeți tuciul până unde l-am umplut? De aceea am făcut într-un tuci mai mic să pot să lucrez și să vă și explic. Acest magiun, după ce se topește, o să vedem, trebuie să lăsăm să scade cel puțin la jumătate. Să-l facem gros după cât vedeți. Mi-a intrat fumul în ochi, prietenii mei gurmazi, scuzați-mă. A trecut aproximativ 20 de minute, am ținut tuciul sus, ca să nu sardă, să nu-i dea temperatură mare. Acum când și-a lăsat zeama, eu îl iau și focul s-a mai lăsat și îl pun mai jos la foc. Filmează aici să vadă, prietenii mei gurmazi. Uitați câtă zeamă și-a lăsat. Vedeți? Toată această zeamă trebuie să o lăsăm să scadă cel puțin la jumătate. Încet, încet, nu ne grăbim. Și cum v-am spus, când e focul mare, ridicăm tuciul sus, când e focul mic, îl coborâm. Foarte important să nu se ardă, să nu se afume. Este trucul cel mai important la acest magiun. Haideți să vă spun despre rețeta de magiun din rețetarul din 1962. Cea mai veche rețetă de magiun care am citit-o este în acel rețetar. Mă pun la masă și vă explic. De unde este original magiunul? De unde este? Știți? Voi știți? Nici eu. Haideți să vă spun. Magiunul s-a demonstrat că este original din Balcani. La fel ca și palinca. Palinca, ca o sticlă de palincă, se poate fi numită palincă în ziua de astăzi, trebuie să fie făcută cu prune din lanțul munților Carpați. Deci eu dacă sunt în Spania și iau prune și fac palincă, nu pot să o vând ca palincă, pentru că nu e palincă. Este o țuică de prune din Spania, da? Ca să înțelegeți, am făcut o ghilme. Acum, despre magiun, cea mai veche carte unde am putut să citesc eu, am un rețetarul meu vechi din 1962 și am citit rețeta de magiun, cum se făcea pe acea vreme. Ei le puneau la fel cum am făcut eu, doar că acum, după ce fierbeau aproximativ o oră, le treceau prin pasoar, să lase toate cojile tot și doar zeama care rămânea o punea la fiert și o lăsa să fiarbă la fel cum o să procedăm și noi. Eu nu o să mai trec prin pasoar, le las aici și să scadă. Și acum intervine ingredientul secret. Răbdarea, prietenii mei gurmazi, răbdarea. Trebuie să ai din când în când, te duci și îl mai amesteci, uite așa. Ați văzut? Pietrele sunt jos pe fund. Când vedeți că focul crește, ridicăm, când scade, îl coborâm. Alt lucru important, zahăr. La magiun, la rețeta originală de magiun, nu se pune zahăr. Dar dacă vreți să puneți zahăr la voi acasă, cine vă oprește? Libertatea vă luați voi la voi acasă. Cum eu iau și eu la mine acasă. Eu nu o să pun zahăr. Dacă puneți zahăr, puneți-l în partea finală, deoarece acum zahărul se prinde mai repede de tuci. Vedeți? Și partea de sus a tuciului trebuie curățată din când în când. Vă arăt, uitați pe aici. Așa? O curățați. Dacă se prinde și se afumă, am stricat magiunul. Acest magiun nu trebuie să lipească, nu trebuie să se afume. Dacă vedeți că s-a lipit și simțiți gust de afumat,
imediat tuciul schimbat, puneți alt tuci nou și se poate redresa. Alt lucru, zahărul, în afară de faptul că ne aduce un pic de gust, îndulcește, zahărul este un foarte bun conservant, ca să știți, dacă vreți să puneți zahăr, la voi acasă nu este nicio problemă, nu vă speriați de zahăr, pentru că la 20 de kg de prune, dacă puneți un kg de zahăr, să zicem, nu vă afectează cu nimic, vă dă un pic de gust și este un conservant foarte bun, atâta tot. Cât mâncați? 2 felii de magiuni? Cât zahăr ați mâncat voi în 2 felii de magiuni? Nu vă speriați de zahăr, că sunt alte prostii mai mari care ne aduce diabetul în ziua de astăzi, nu zahărul. Uitați-l cum a ieșit. Îl dau jos de la foc. Îți lipești pantofii cu el. Fiți atenți. L-am lăsat, a scăzut aproape la jumătate. Acum când se răcește, eu doar ce am scos aici, fiți atenți, doar ce am scos aici și am luat după făcăleț, ia uitați. Este clay. Acesta este de ajuns, în cazul meu. Acum, cât este cald, îmi iau borcanele sterilizate și încep să le umplu. Înainte, o să mă întrebați, cât l-ai pus la fiert? Nu vă spun ca să nu vă sperii. Să nu se piardă rețeta, prietenul meu gurman, să nu fie din cauza mea. Încep să le umplu. Am pierdut și microfonul, vorbesc fără. Ia uitați ce pâine. N-am găsit altă pâine. Am luat un pahar de hârtie, l-am tăiat și începem să umplem borcanele. Între timp ce umplu al doilea borcan, vreau să vă întreb. Voi puneți nucă la această rețetă? Dacă puneți, lăsați-mi în comentarii dacă în zona voastră să puneți sâmburi de nucă sau nucă pisată. La rețeta originală de magiuni nu se pune nucă, dar în niciun moment n-am zis că nuca nu i-ar veni bine aici, la fel ca și zahărul. Dar fiecare face cum a învățat. Eu astăzi v-am prezentat rețeta de magiuni originală. Atenție la neatenție, filmează aici. Uitați cum a rămas tuciul meu. Gata, am ajuns la sfârșitul acestei rețete, am gustat, este cel mai bun magiun pe care puteți să-l probați vreodată dacă îl faceți voi acasă, după cum v-am explicat, la lemne, prune curate, totul curat. Fiți atenți! Aici avem borcane. Cum păstrăm aceste borcane? Ținând cont că nu avem zahăr, niciun conservant, aceste borcane trebuie păstrate la un loc întunecos și răcoros. Că n-am niciun loc, eu n-am beci, serii, că sunt la bloc. Aceste borcane s-au închis perfect. Deci, vedeți, le las la o parte cu fața în jos. Astfel se videază mai bine și le păstrăm. Ce fac cu aceste borcane? Ia ascultați. Capace noi, cumpărate astăzi. Escrocii cum ni le vin. Uite. Le lasă să răcească și după aceea le pun un celofan deasupra și le pun într-un loc răcoros sau întunecos. Dacă nu, avem nevoie de capace bune și trebuie să le sterilizăm în cuptor, cum ați văzut la rețeta de zacuscă fără coacere, sebi, dacă căutați, sau la baie Maria, cu Maria în baie, cum ați văzut la sucul de roșii sebi. Astfel, vă ține acest magiun un an de zile, dacă nu, probleme, să stricăm. Cu astea spuse, prietenii mei gurmați, mă despart de voi, probați cu încredere rețeta de magiun, dacă aveți prune acasă mai bine și nu uitați, oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți. Lăsați-mă să-l probez după tuci. Ia cu magiun, uite-ți cum, uite, lipești pantofii cu el.